158. Durează mult? Nu și cu Joc Auto Europa. Albrau Pro DSA angajează în condiții avantajoase laborante, electricieni, lăcătuși mecanici, sudor, frezor, fochist, gestionar, asistent manager cunoscător limba engleză avansat. CV-urile pot fi depuse pe e-mail la albrau@albrau.ro sau la sediul societății din strada Avântului, numărul 20, Onești, județul Bacău. Pentru detalii, sunați la 0372 706 480. Iar ești prins în trafic? Da, trage ușor umării în spate să-ți relaxezi coloana. Și dacă tot nu te lasă durerea de spate, vino la Hotel Perla Slănic Moldova și lasă-te ajutat de o echipă de recuperare medicală de excepție. Da, și bonus din partea locului: aer puternic ozonat și izvoare minerale vindecătoare. Te așteptăm pe hotelperlaslănic.ro sau pe Facebook, bază de tratament Hotel Perla. În magazinul Raiul Evei te așteptăm cu o gamă largă de cosmetice și parfumuri arăbești, branduri renumite de make-up, geluri și oje semipermanente, instrumente și accesorii pentru coafat. Ne găsești în Onești pe strada Republicii 52, în Moinești pe Zorilor 50 și acum și în Comănești, strada Republicii 11, lângă Catedrală. Detalii pe Facebook Raiul Evei. E vară, e soare, e timpul pentru Fan Gelato. Gelateria artizanală italiană te așteaptă cu sortimente delicioase, pline de arome și culori care îți fac poftă. Folosim doar ingrediente naturale, fără conservanți sau coloranți. Fan Gelato, ieșirea din Târgu Ocna spre Comănești, lângă Casa la Conac. Detalii pe Facebook Fan Gelato Târgu Ocna. Vrei să îți redecorezi casa? Alege Casa Contesei. Specialiști în storuri romane, perdele, draperii, șine și galerii. Avem soluții inteligente de umbrire și protecție solară prin rolete, jaluzele, storuri romane și draperii blackout cu reduceri în anotimpul cel mai fierbinte. Suntem la un click distanță în Bacău, strada 9 Mai, numărul 78 sau pe Facebook Casa Contesei. Calitate și durabilitate. Detalii la 0744 591 620. Casa Contesei. Creativi, ingenioși, vizionari, inteligenți, responsabili, energici, echilibrați, perseverenți, ambițioși, motivați și muncitori. Câteva dintre calitățile tinerilor de la Universitatea de Științele Vieții din Iași. Life Sciences for Better Lives. Alege o comunitate vibrantă de studenți și profesori. Înscrierile au loc în perioada 2-5 septembrie. Lasă-te învăluit de puterea tămăduitoare de la Rhapsody Spa și oferă armonia și echilibrul printr-un card cadou la care beneficiezi de 10% discount toată luna august. Ritualuri spa, saună umedă și uscată, tratamente faciale și masaje corporale oferite de terapeute asiatice pot fi cadoul pentru o persoană dragă sau chiar pentru tine. Doar la Rhapsody Spa în incinta Hotel Dumbrava. Detalii pe rhapsodyspa.ro. Cauți locația perfectă pentru afacerea ta? Târgu Ocna îți oferă două spații comerciale de excepție. Primul de 390 de metri pătrați este fosta locație a restaurantului Casa Răzeșilor și a cazinoului și este situat chiar în centrul orașului, vis-a-vis de Mega Image la intrarea în piață. Al doilea spațiu de 100 de metri pătrați te așteaptă pe strada Republicii vis-a-vis de Hotelul Măgura. Nu rata această ocazie unică. Pentru detalii sună la 0744 669 593 sau vizitează recepția hotelului Havana din Târgu Ocna. Vrei să transformi orice eveniment într-o poveste de neuitat cu un candy bar plin de culoare și veselie? Prietenia Gustului te invită în lumea prăjiturilor irezistibile și a torturilor de nuntă personalizate special pentru tine. Acum poți savura bunătățile noastre și pe terasa noii locații Prietenia Coffee and Cakes din Târgu Ocna vis-a-vis de liceu. Vino în Onești pe Cireșoaia 1 sau Mercur 4 și în Târgu Ocna lângă liceu. Facebook Cofetăria Prietenia Gustului. Prieteniile mai trec, dar Prietenia Gustului rămâne. Vă așteptăm în cele 4 locații. Construiește o afacere strălucitoare cu echipamente de ultimă generație pentru spălătorii auto de la Uniwash. Descoperă soluțiile noastre profesionale pentru curățarea impecabilă a mașinilor. Spălătorii automate complete, spălătorii mobile sau de tip self-service și tot ceea ce ai nevoie pentru detailing auto. Uniwash este brand al grupului Unilift, partenerul tău pentru afaceri durabile. Detalii pe uni-wash.ro și pe unilift.ro. Matricularea își dă bătăi de cap? Vrei să faci o asigurare? Dorești să închiriezi sau să vinzi un automobil? Joc Auto Europa este la un vrum distanță și te scapă de probleme. Vino pe strada Combinatului 14 în Comănești sau sună la 0742 222 958. Durează mult? Nu și cu Joc Auto Europa. Radio Zoo Comănești 90,3 FM.